episod. Astăzi o să ne jucăm YouTuber Tycoon. Nu uitați să rupeți butonul de like și cel de subscribe, că o să vorbim despre lucruri pe care astăzi trebuia să le facem, cum ar fi live-ul. Doamne, mi-au făcut locurile. Așa. Deci, astăzi nu pot să fac live-ul, fiindcă tocmai ce am primit, tocmai ce mi-am făcut accesul și mâine o să pot să fac live, fiindcă trebuia să-mi fac accesul de mai mult timp, dar n-am știut că o să-mi fac. Adică aici, sincer, e foarte greu. Doamne, așa. Stai să mă să văd dacă filmez. Da, filmez. Așa. Ok, am ajuns aici. Acum, noi cum ar fi trăim ca într-o viață de YouTuber, suntem în casă de YouTuber, mai pe scurt. Doamne, îmi bag, deci sper să nu se vadă și pe telefon. Îmi pare rău pentru cei care au așteptat live-ul. Mâine o să pot să-l fac. Poate când o să fac și eu mai mulți abonați și vorbesc și cu mama mea, poate o să pot să-mi fac și facecam, să mă revanșez. Așa. Tocmai ce am luat 9995 de malaoane. Haideți să lucrăm și sus. Băi, cum vei? Așa. Deci, dacă știți, până acum, când m-am chinuit să învăț engleză ca să nu mai pronunț prost lucrurile în engleză, că nu știu. Mă simt să mi-e ciudat că nu pronunțăm bine cu engleză. Adică, nu. Băi, nu. Să cumpăr bypass-ul ăsta sau să cumpăr dropper-ul. Băi, dropper. Trebuie să aștept. Băi, primul dropper. N-am Robux că aș cumpăra. Sper să nu vă întrebați de ce jocul ăsta nu este cu... de ce nu este episodul ăsta cu Fortnite. Sunt la vărul meu acasă. Și în afară că mâine pot să fac live-ul, o să fiu și acasă mâine. Și acum postez cu Roblox, fiindcă alt joc pe telefon care e de șmecher nu prea am. Așa. Butonul de 100.000 de abonați, sper să-l avem și noi. Aproape fac de 2 ani YouTube și chiar sunt mândru cu canalul acesta. Vă mulțumesc enorm pentru suma adunată de abonați, de 420 de abonați în momentul actual. Așa. Deci, am zis că o să fac live. Haideți să ne ducem și să scrollăm. Deci, eu nu știam cum să faci un live. Și știți ce a făcut Bogdan? Știți ce? Vă las 3 secunde să gândiți. 1, 2, 3. M-am uitat la tutoriale pe YouTube ca să aflu cum să fac live-ul. Da. Nu știam să fac live până acum. Bung, bung. Cred
Dacă vă n-auzi, dacă ne lovesc pe asta sau de bunc. Așa. E vecinului. Așa. Haide să trecem înapoi la noi acasă. Că noi trebuie să cumpărăm de aici. Să ne dăm și noi upgrade la TV. Uitați-vă la TV-ul nostru cum arată. Și avem și Xbox. Cei care joacă pe Xbox, să mă înțelegeți, îmi place și mie Xbox-ul. Dar nu prea am avut numai PS4, PS3 și atâta. Adică niciodată n-am știut de Xbox. Până în momentul actual în care văd că toată lumea pe YouTube, cum se joacă Fortnite, se joacă numai pe Xbox. Și mi-am gândit, bă, dar ce cu lumea de joacă numai Xbox? Și am văzut că te ajută mai mult cumva la atrage la din astea. Pleacă a dat Robux să mă jefuiască. Ce vrei, mă? Unde să-i prezentăm casa? Balcon. Uitați-mă, în sfârșit am și un televizor mai de viața lui, așa. Am un PS3 și un PS4. Am două telecomenzi mișto, cărți. Avem și canapea. Cu 70, haide să cumpăr și baiul ăsta. Doi elevator. Poți să cumperi din ăla, cum îi se zice în română. Lift. Dar n-am și uitat română de cât timp învăț pe Duolingo engleză. Da, lift. Haide, vă afară, haide. Vreau să-mi închid și să moară. Doamne, mi-a ieșit. Nu-s toxic. O să spun asta odată pentru totdeauna. La elevator. A trecut pe la etajul al doilea. Bă, nu și-a meritat. Sincer, bani. Cât avem nevoie? 1700, da. De să ne punem la streaming. Adică eu fac un videoclip până alt videoclip. Da. Dacă nu știți alea roșii de pe ecran, tu trebuie să le apeși. Uite, dacă aș avea și o setup de gaming din asta. Așa. Nu. Așa, nu uitați să rupeți butonul de like și cel de subscribe. Și să dați și voi share acolo. Doamne, așa. Sper să-mi se audă hamsterii. Uite, așa da, așa da, așa da, așa da. Vedeți acest YouTube. Uitați-vă cât de bine arată YouTube. Avem YouTube aici. Așa.
Nu uitați că mâine facem live. Acum o să închidem videoclipul. Eu am fost Bogdan. La revedere. Pa, pa.